Mă uit la un film, mai mult la un film. La toată ziua la muzică? O, du-te, fără mult la toată așa. Ești, că mă enervezi. Păi, dar lasă-mă să mă uit la un film. Film, vreau și eu film. Film, da, la film. Să mă uit la un film. Dar ce nu mă lasă atât? Mai țipa la mine. Vreau la film, mă lasă la film. Păi, dar nu pot să fac eu la film? Că laptop ce nu mă lasă intru? Ai fi acolo? Mă duc la laptop? Să mă duc la laptop? Dar eu păi pică, ce să fac, a? Eu ce să fac? Păi dar să mă uit la film? La film să mă uit la film? Ce muzic? Ce muzic? La film tu te-ai... La film vreau să mă uit la film? Ce nu? Ce-i, tati? Da? La film, vreau să la film. Păi ce ești la mine? Du-te, mă, de aici, nu pot. Dar mă uit la un film. Dă-i la film, dă-i. Dă-i la film, mani. Bă, la film. Vrei la muzică? Haide, fa. Ești, fa, de cel mai bine, fa. Ești, dispari. Dispari, am zis. Dă-i la poșat, dă-i la film. Dă-i la film. Dă-i la film, tu, cum nu? Ce-i, tati? Păi de la film. Da la film. Da la film? Da, da la film, da. Unde-i telecomandă? Da la film? Sau să dă mai tare? Nu, la film, da. Nu. La film? Aha. Nu pot să mai dau și eu pe muzică? Dar toată ziua pe muzică? E, du-te, mă, ta. Pe 4, uite aici, pe 3 muzică. Nu mai tare? Da. Du-te, mă, ta, de aici. Hai, zipa. Zipa, mă, ta. Zipa, mă, ta. Zivali. Zivali. Zivali, tu, nu poți. Zivali. Zi mână-și pe țărica, Vali. Zi, dacă... Hai. Zi, unchiul Vali. Zi tu. Zi, unchiul Vali. Mână-și pe țărica. Așa. Zi, pa, Vali. Așa. Pa, Angi. Zi, pa, Cheza. Zi, te iubesc, Angi. O iubești pe Angi? O iubești pe Cheza? Hai tu? Da. Zi, te iubesc, Cheza. Zi, pa, Angi. Vali. Zi, Vali. Zi, unchiul Vali. Zi, mână-și pe țărica. Zi, pa, unchiul Vali. Zi, mână-și puța. Arată. Arată-i unchiul Vali, unde-i puța? Hai, arată. Unde-i puța? Hai, dă-i să mănânce puță la unchiul Vali, hai. Așa. Hai, bagă una și dă-i. Așa, bravo. Și da unchiul Vali, așa. Da, unchiul Vali. Pa.